Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și haideți să fim sănătoși împreună! Astăzi vom înțelege mai bine motivul pentru care corpul nostru simte durerea și numeroasele cauze ale durerii corporale. Veți găsi spre finalul acestui video și un leac foarte eficient și ieftin care ne ajută în durerile locale. Ce este durerea? Durerea este o senzație neplăcută care poate limita capacitățile și abilitățile unei persoane de a îndeplini rutina zilnică. De multe ori, acționează ca un semnal de avertizare timpurie care te avertizează că ceva nu este în ordine cu corpul tău. Adesea, primul impuls atunci când simți dureri corporale este să nu te mai miști. Mulți cred că odihna va ajuta la recuperare, însă, uneori, mișcarea moderată poate ajuta la o recuperare mai rapidă. Durerea acută apare de obicei brusc și este un semnal de alarmă că organismul tău a suferit o leziune. Aceasta ar trebui să dispară după ce rana s-a vindecat. Durerea cronică durează mai mult decât durerea acută și este uneori rezistentă la tratamente. Aceasta este de obicei asociată cu o boală cronică. Spre deosebire de durerea acută, durerea cronică tinde să fie legată de disfuncții sau boli care persistă. Dacă sunteți îngrijorați că vă confruntați cu dureri cronice, adresați-vă medicului. Durerea acută poate să dureze un moment, iar rare ori devine durere cronică. Durerea acută, de obicei, apare subit și are o durată limitată. Ea este frecvent cauzată de deteriorarea, ruptura țesăturilor, cum ar fi oasele, mușchii sau organele, și debutul acestei dureri este adeseori acompaniat de anxietate sau de o suferință emoțională. Abordarea pentru pacienții cu durere acută începe prin identificarea cauzei de la baza senzației și prin găsirea unui tratament specific pentru acea afecțiune. Primul agent farmacologic pentru tratamentul simptomatic al durerii ușoare până la moderată este paracetamolul sau un medicament din clasa antiinflamatoarelor nesteroidiene. Alegerea dintre aceste două tipuri de medicamente depinde de tipul de durere și de factorii de risc ai pacientului. În ceea ce privește efectele adverse legate de întrebuințarea antiinflamatoarelor nesteroidiene, de exemplu, efecte gastrointestinale, cardiovasculare. Durerea cronică durează mai mult timp decât durerea acută și este, în general, cumva mai rezistentă la tratamentul medical. Ea este de obicei asociată cu boala pe termen lung, cum este artroza, osteoartrita. În unele cazuri, cum ar fi fibromialgia, durerea cronică este una dintre caracteristicile definitorii ale bolii. Înainte de a înghiți orice tip de medicament, bun ar fi încercat, mai ales pentru durerile locale, a se folosi plasturi pentru durere. Se găsesc în farmacii și drogherii plasturi cu mentol și camfor care au efect răcoritor sau cu ardei iute care au efect încălzitor. Sunt și plasturi analgezici cu substanțe medicamentoase. Un alt tip de produse pe care le putem utiliza local, la locul dureros, sunt unguientele, cremele și gelurile. Sunt pe piață diferite combinații de produse naturale cu denumirile puterea ursului, gheara diavolului, puterea calului, dar și simple, cum ar fi cu untul pământului, cu tătăneasă, cu spânz, cu tămâie, cu venin de viperă, cu venin de scorpion, cu venin de albine. Sunt și unguiente cu substanțe medicamentoase pe care le puteți folosi alternativ. Se găsesc în plafare și farmacii produse sub formă de comprimate sau capsule care conțin curcumin sau turmeric, salicilol și acestea sunt eficiente în durere pentru că sunt substanțe cu efect antiinflamator. Există și substanțe care se pot adăuga în apa de baie, cum ar fi sarea de bazna și sulfatul de magneziu numit și sare amară. Un leac despre care am auzit la serviciu de la persoane care au fost în stațiuni balneare, îl poate prepara oricine la el acasă. Este ieftin și foarte ușor de preparat. Avem nevoie doar de alcool sanitar, aproximativ 300 de ml, și de o folie de aspirină netamponată, de aceea de care punem la murături. Veți vedea cât de ușor se prepară. Punem într-un castronel comprimatele, și
și le pisăm până se transformă într-o pulbere fină. Eu am folosit ustensila de pisat usturoiul. Adăugăm pulberea în bidonaj peste alcoolul sanitar. Punem dopul și amestecăm energic. După câteva zile în care agităm energic bidonul, îl putem folosi pentru durerile locale de intensitate mică și medie. A se agita bine bidonul înainte de fiecare utilizare. Alcoolul deschide porii și substanța activă din aspirină ajunge cu ușurință la locul dureros. Acest amestec este foarte bun și în caz de febră, frecționând corpul. În concluzie, înainte de a înghiți medicamente pentru durere, mergeți la medic pentru a stabili concret cauzele și folosiți predominant substanțe cu acțiune locală. Vă mulțumesc pentru astăzi și vă urez din suflet să fim sănătoși!